Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă prezint cum puteți scoate codul PIN de pe cartela pe care o aveți. În momentul de față avem un telefon A12 Samsung. Prima dată intrăm în setări, căutăm date biometrice și securitate, alte setări de securitate, config blocare card SIM. Să intrăm pe SIM 2, care este cartela de Orange. În momentul de față se vede că este dezactivat codul PIN. În momentul de față, dacă vrem să-l punem înapoi, apăsăm 40, 1, 2, 3, 4, 40. Acum este pus. Dacă vrem să-l dezactivăm, apăsăm înapoi și scriem 40. Ok? O să revin cu un nou episod mai târziu în care o să vă prezint cum puteți scoate codul, cum puteți afla, codul PUC de pe cartelă chiar dacă ați pierdut carticica. Și vă rog frumos să-mi dați un subscribe și un like și un comentariu cu ce vreți să mai aflați despre securitate, gesturi de acestea.